Stimați telespectatori, urmăriți știrile. Mă numesc Cristina Jovanović. Cu ocazia Zilei Luptătorilor și în memoria revoltei poporului sârb împotriva fascismului, astăzi a fost organizată ceremonia festivă în incinta organizației Unitatea Luptătorilor din lupta de eliberare națională din Vârșeț. După ceremonia din incinta acestei organizații au fost depuse coroane de flori la monumentul lui eroul național Žarko Zrenjanin în fața bibliotecii orașului. În această zi comemorăm pe toți cei care și-au demonstrat curajul în această luptă. Comemorăm pe cei care și-au dat viața pentru libertatea noastră. Libertatea nu înseamnă doar a se plimba liber pe stradă. Ea înseamnă să avem posibilitatea de a ne angaja, de a ne școlariza, de a ne lecui. Și nu în ultimul rând, libertatea este când poți să te exprimi liber, să sprijini pe alții, să fii activ fără a amenința pe oricine. Libertatea e cadoul cel mai mare, un ideal al civilizației umane, căruia trebuie să ne apropiem cât e posibil de mult. Libertatea e întotdeauna amenințată și pentru ea trebuie în continuitate să ne luptăm. Sper că această zi va transmite mesajul că trebuie să perseverăm. La mulți ani! Să nu fi fost persoane care se luptă pentru această țară, noi nu am fi avut libertatea în forma în care o avem. Sunt multe persoane printre noi care nu au fi fost prezente. În perioada aceea, idealul de libertate a fost un mișcător, un motiv de a se lupta pentru țara proprie. Ei trebuie să ne fie model și trebuie să admirăm comportamentul lor în ceea ce privește onoarea, cinsta și spiritul de perseverență. Trebuie să schimbăm mediul în care trăim, să ne lăsăm amprenta și să contribuim atât cât putem în domeniul nostru de muncă pentru un viitor mai bun și pentru copiii noștri. Istoria noastră are momente specifice și noi nu o putem schimba. Însă trebuie să o păstrăm și să ne menținem tradiția comemorând toate datele importante. Încă o dată, să le fie țărâna ușoară tuturor care și-au dat viața pentru libertatea noastră. Coroanele au fost depuse și în parcul orașului, la monumentul lui Živa Jovanović, Sava Muncean și Anđa Ranković. În această zi, în anul 1941, Partidul Comunist al Iugoslaviei, cu Tito în frunte, a luat decizia de a declara revolta populară împotriva ocupantului nemțesc pe teritoriul Iugoslaviei. În fiecare an, foștii participanți ai războiului și cei care respectă sacrificiile celor care au participat în acest război, într-un mod corespunzător, marchează această dată. Administrația municipiului Vârșeț invită toți cetățenii care dețin informații cu privire la utilizarea neîntemeiată a terenurilor agricole, care este în proprietatea statului, să raporteze aceste cazuri autorităților, fără obligație de identificare personală. Raportul privind utilizarea neîntemeiată a terenurilor agricole care este în proprietatea statului este posibil prin poștă la adresa Piața Victoriei 1, 26300 Vârșeț, la numărul de telefon 06080702005 sau prin e-mail la adresa uzurpațiazemlișta@vrsac.org.rs. Municipiul Vârșeț va organiza împreună cu instituțiile relevante proceduri legale de stabilire a faptelor și a sancțiunilor în scopul de a preveni beneficiile obținute ilegal și astfel micșorarea veniturilor sau TVA-ului în bugetul Republicii, Provinciei Autonome Voivodina și a municipiului Vârșeț. Asociația Femeilor Centrul pentru Drepturile Femeii la Vârșeț a organizat sâmbătă 2 iulie ședința electorală la care a fost aleasă noua conducere. Membrele Consiliului Executiv sunt președinta Jelena Vragović-Cvetković, vicepreședinta Olivera Pavkov și Dragana Rakić. La ședință a fost adoptat și un nou plan de activitate pentru perioada următoare, iar una dintre cele mai importante activități va fi legată de telefonul SOS, la care femeile și copiii din municipiul Vârșeț vor putea să raporteze violența și care va fi finanțat din bugetul municipiului Vârșeț. Sper că vom continua să muncim la fel de bine ca și până acum, dar poate și mai bine.
Sper că ceea ce facem va avea un efect vizibil și că toate proiectele pe care le vizionăm vor trece într-un fel sau altul și că vom continua cu munca noastră ca și până acum. În special, mi-este dorința ca telefonul SOS să funcționeze, ca noi să primim sprijinul autoguvernării locale și ca efectul muncii noastre să fie vizibil, precum și ca numărul membrelor noastre să se mărească. Oaspetele special la ședința electorală a asociației a fost Ana Manojlović, coordonatoarea pentru proiecte Fundația Friedrich Ebert în Serbia. Ea a subliniat faptul că a fost surprinsă cât de mult entuziasm, idei și planuri noi au membrele ale asociației și a promis ajutor și sprijin din partea sa la activitatea viitoare a Centrului pentru Drepturile Femeii la Vârșeț. Cu scopul de a pregăti vehiculul pentru participarea mai sigură în trafic, Ministerul de Interne, în colaborare cu Asociația de Automobile din Serbia și Asociația Inspecției Tehnice a Vehiculelor, în perioada între 4 și 9 iulie, va efectua o acțiune Vehicul reparat, vehicul sigur. Scopul principal al acțiunii a fost de a verifica gratuit starea corespunzătoare a vehiculelor, de a observa în timp orice neregularitate, de a mări siguranța în trafic și de a reduce numărul de accidente rutiere cauzate de defecțiuni tehnice ale vehiculului. În timpul desfășurării acțiunii, Poliția Rutieră va organiza controale mai frecvente și a vehiculelor, dar și a conducătorilor auto, mai ales pe drumuri și străzi în sate și orașe. Ei vor atrage atenția asupra importanței de a avea un vehicul în stare bună, apoi vor informa publicul asupra dispozitivele de oprire, dispozitivele de conectare și tractare, dispozitive de semnalizare luminoasă, utilizarea combustibilului de gaz comprimat sau lichefiat și dispozitivele sale și, nu în ultimul rând, vor evidenția cât e de important să se respecte regulile de circulație. În cazul în care la conducătorii auto au fost observate defecțiuni tehnice, se va recomanda un control tehnic gratuit al vehiculului. În cadrul Cupei Elen, care va avea loc pe data de 20 iulie la Vârșeț, în acest an va avea loc cel de-al 8-lea turneu memorial sub genericul Ognjen Mandić. Organizatorii sunt KMF Forum, Agenția de Publicitate Devotion și Berăria din Apatin. Turneul memorial Ognjen Mandić, care din acest an începe pe 20 iulie, difere de cele din anii trecuți din cauza că învingătorul va merge la turneul final de la Belgrad, unde va juca contra altor 15 învingători ai competițiilor din întreaga Serbia. Turneul de la Belgrad se va juca după sistemul knock-out. Organizatorii suportă costurile călătoriei și echipamentului de sport. Învingătorul turneului din Belgrad primește un premiu în formă de excursie la Paris cu durată de 7 zile. Anunțarea echipelor durează până pe 19 iulie, când la Cafeneaua Forum vor fi stabilite partidele. Plata pentru fiecare echipă este de 6.000 de dinari. Anunțarea și obținerea informațiilor suplimentare se poate face la numărul de telefon 065 44 44 212. Până la sfârșitul zilei ne așteaptă vreme însorită cu cer senin. Valorile termice vor fi cuprinse între 16 și 27 de grade Celsius. Vântul suflă din sectorul nordic cu viteză de până la 5 metri pe secundă. Pentru mâine, meteorologii prevăd vreme însorită cu cer senin. Temperatura minimă în orele dimineții va fi de 20 de grade, iar cea maximă în cursul zilei va ajunge până la 28 de grade Celsius. Vântul va sufla din sectorul nord-estic cu viteză de până la 2 metri pe secundă. Stimați telespectatori, ați urmărit știrile. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.